Așa se joacă, Antonio, ai înțeles? Așa joacă. Hai. Hai, Alex, între ei. Îi da stâng. Du-te, Răzvane, lângă el. Ține de ea, Cătă. Exact cum v-ați încălzit, așa jucați. Cu durere în fund. Ieși! Ieși! Ieși mai sus de acolo! Hai, atent! Uitați-vă! Hai, Ioan, vezi că vine la din spate. Stai, Anto, așteaptă. Așteaptă, Hai. Vezi că pleacă, Antonio. Hai. Pune-o jos. Hai, Antonio, mai repede, unde vezi? Haide, Cătă, apari. Unde ai dat-o, Antonio? I-ai pus pe ăștia pe contraatac. Du-te în spatele lui. Întârzie joc. Dai pe picioare, du-l în exterior. Du-l în exterior. Du-l în exterior. Antu! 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 Fii mai atent, nu-i mai da mingea lui. Hai, atât! Vezi să nu-ți joați. Luați-vă fiecare om. Ioan, stai la bar. Vezi că joacă cu stângul în interior, Toni. Vezi cu ce picior bat. Antu! Du-te lângă el. Ieși! Hai, Alex, hai, Alex, hai, Alex! Vezi de acolo la ăla și... Hai, ne așezăm, nu tu, Alex! Haide! Alex! Coboară la locul tău! Lasă la Antonio lui Ioan! Așa, atât, Antonio, așteaptă! Vezi că joacă cu minge lungi, că strângeți Cosma! Hai, Cătă, mută-te, coboară, George! Răzvane! Strânge-i pe diagonală, hai! Atent, că pleacă Zecaru! Calma, Anto! Și, pleacă, Cătă! Nu de nimic! Eu de aici, pleacă de acolo! Și, fă schimb de locuri! Și, hai, Cătă! Strigă, Mihai, la el, strigă! Nu se întoarce, Ionuț, bravo, nu se întoarce! Strânge, Ioan! Bravo, E hai, singur, Anto, calm, urcă și ceilalți! Ajută, Igor! Gata! Hai, pleacă Antonio de acolo, pleacă Antonio mai sus! Hai, ale George! Uite dincolo, hai, Răzvan! Vei Cosma, dormi! Haide, Andrei, fii mai atent la pas! Nu mă atacă nimeni, o dă lor! Cosma, hai mai atent! Strânge, Anto, în prima pas. Joacă atât Ioan. Hai, Ioan! Antoși, pe lângă Ioan! Haide, Antonio, acolo, lângă el! Haide! Nu-i da piciorul stâng! Du-l în exterior, strânge Antonio spre poartă! Răzvane! Ăla aia, Cosma aia
acolo, nu mă așez aici, mă așez așa să joace pe înapoi după aia Iosif, să nu joace între noi. Strânge spre port. Hai, nu-ți desfăt. Strânge Ionut spre el. Haide cât... Hai cât capul sus, pleca Doriu. Hai, Anto, hai, Alexandru. Hai, Alexandru, hai. Ia-ți adâncim Ionut în spatele lui. Ține de aia, Cosma. Cosma, joacă simplu, nu-mi dribla. Strânge, calm. Uite aici, pe Antonio. Ai spațiu destul, urcă cât. Ajută-l, ajută-l. Băi, ușor, hai. Vino unul aici, Alex, trageți-mi Costa mult. Mă schimb de locuri acolo! Bine! De ce așa, Mihai? De ce așa vă speriați de geaba? Hai, nu dați stângă, trebuie Costa! Ajută-l unul acolo! Alex, ajută-l! Coboară mic! Hai, Mihai, strânge, direct Ionut! Calm, calm, ajută-l Ionut! Hai, hai Cosma! Alex, te așezi în scară, așa, ce Mihai acolo, te așezi între fundaș central, Alex, acolo pe semici, hai, urcă Mihai, tu dacă a rămas, Alex, și, haide! Hai, coară că te rupe jocul, prea ușor, Mai sus, ei! Haide cât, atent Anto, îl preia Ioan pe la, haide, vezi mingea lungă, nu se întoarce, strânge încet, du-l în exterior, nu-i dea piciorul stâng, bravo, la picior, dă cu piciorul, Tony, a scăpat, o dau cu piciorul și gata, hai, noi dăm. Câtă, coboară tu repede. Anto, urcă tu aici. Hai, câtă. Atent, Tony. Hai, nu sări. Calm. Haide. Scoate-mi afară de aici. Haide, câtă, urcă. Ei, coboară! Haide, câtă, vină pe zona mingii. E singur, George. Mai departe, direct, pleacă Toni. Haide. Hai, bă, Toni, intră în ea, mă, tati. Bravo. Anto, dă la cu echipierul, da de frică, Antonio. Hai, atent. Anto strânge, spre Ioan. Cosma! Calm, Bogdane, vezi că-ți vine! Urcă mai sus! Hai și ne așezăm acum, luați-vă fiecare om! Vezi, Toni! Desfăte, uite dreapta, Ioan, haide!
Hai, Antonio, desfățe, hai că te vino aici. Și una, două. Și pleacă Buși, bravo, haide, imediat nu atacă. Bravo, și... Joacă cât, haide, urcă de acolo. Hei. Ce faceți, mă, așteaptă, nu intra, te rog. Ia Costele. Băiatule, când vă spun că arbitrii sunt perfecți. Nu era atent pe linie pe linia asta? Dar n-a fost fault. Ei, cum să joci cu a noastră, mă, plecule? Noi nu jucăm cu mingea noastră, ești atent cu la joc. Hai, Anto, dă-mi-o bine, pleacă pe lung! Hai! Hai, Mihai, rupe joc, Mihai, rupe joc! Întârzie, hai, Alexandru, muncești, nu vă fie frică! Hai, Ioan! Bravo! Ioan! Nu te lua la luptă, dar abia pierdut-o, i-ai dat-o lui, rep! Ate la diagonală, Cosma! Cal Bogdane! Vezi că vine din spate! Uite aici lângă tine mai rep. Hai că te intră în combinație cu el. Și... Dă-i, bravo. Și... Hai că te bagă ți-o la minge aia. Simplu joacă, Antu. Haide, Alex, vino aici mult. Și... Hai că te mai sus în vârf. Uite-l pe ăla mare, Alex. Uite-l pe ăla mare. Și... Du-l în exterior, du-l în exterior, du-l în exterior. Hai, Mihai. Bravo, Mihai. Coboară toată lumea. Hai, noi dăm! Vă așezați să-l duc în lateral, vă așezați să-l duc în lateral. Hai, noi dăm! Antu! Așa cătă, hai! Noi dăm! Hai, băgați mingea în teren! Băgați mingea în teren! Du-l în exterior, nu te repezei, așa! Haide sus, Antonio, hai, luați-vă fiecare om! Luați-vă om! Ieri mai sus! Atent la ăla acolo, Ioan! Prea ușor, coboară, George, hai! Direct, direct! Tony, pe vorbește cu el, spune că-i corner, Tony! Vezi că joacă cu dreptul, dă invers, Tony, atent! Antu, Antu, vino aici sus, coboară Cătă tu la ăla acolo! Hai Cătă, la ăla mare! Cătă! Ia-l pe ăla mare din careu! Direct! Ieși! Nu te repeze! Ieși! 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 Și ne așezăm acum! Hai! Calm! Vezi că... Hai Cătă! Hai Cătă! Bravo! Atacă poartă! Hai! Hai Cătă! Hai! Vezi acolo la Zecara! Strânge! Haide, Tony! Ei, de ce te complici, mă, simplu, acasă?
Hai, scoate-mi afară! Ieși! Ieși! Răzvane, aleargă tată, mai tare un pic, haide! Strânge Anto, așa. Hai! Vezi Cosma, vezi din spatele tău, Răzvane! Du-te, bă, Cosma, în spatele lui! Cal, Bogdane! Hai, Anto, apare acolo! Că te vină pe zona mingii, haide, Ale, du-n el! Uite, Mihai! Hei, Ioane, mai bine o joc lungă, mă, decât să o pierd acolo. Capul sus, Anto, și Alex. Bravo, și Antonio, hai. Și, hai. Bine! Și, e sigur, pe luare, și. Uite-l pe la mare, apare unul. Nu te lua la luptă cu el, Antonio, și. Anto, nu te lua la luptă, la unul de interior, pe George acolo, hai, îi dăm. Hai, Ioan, nu te faci, Ioan, bravo, și. Așa, hai, și. Hai. Bravo, Alex, n-ai nimic. Hai, vezi, Bogdane, atent la mingea lungă, Toni, atent la mingea lungă, Bogdan, hai dă, hai, tu apar, George, mută-te, ieși de acolo, nu-i da piciorul drept, ieși, hai, ne așezăm, hai toată lumea, Alex, coboară în gaura aia, hai, atent, hai că te mută Antonio, haide, vezi că ți-l trage pe ăla, haide, bravo. Toni, îl bagi pe ăla în ședință acolo. Trece, ieși la pas, Alex, treacă Antonio. Bravo, hai Mihai, atacă poartă. Hai, An. Ia-ți adâncime, Ionuț. Protejează-l pe Toni. Uite Ioan, dreapta, mai repede, haide! Încep construcție, haide, Toni, mai repede, lipit de tuș! Hai, Alexandru, hai, Mihai! De ce te complei? Nu știu! Coboară Toni lângă el! Coboară Toni, ești prin lângă el! Joacă simplu! Scoate-i afară de acolo, haide câtă! Lângă linie! Bravo, și... Nu-i nimic, hai! Ionuț! Băi, nu l-o da stoluri! Ia-o din aer! Hai, Antonio, lângă el! Nu-i da piciorul stâng! Așa, te așezi! Protejează, George! Bravo! Ne așezăm! Ioan! Joacă mai simplu, nu mai dribla! Nu te lua la luptă cu ei! Nu-i nimic, Andrei, nu-i nimic, hai atent, copii, hai atent! Coboară cătră, urcă Antonio aici. Bravo,
Bravo, ieși! Ține un pic de ea, Mihai, să urce toată lumea. Mihai, ține un pic de ea, Blegule! Hai, Toni! Mihai! Ține un pic de ea, am strigat eu! Anto, vorbește cu el! Hai, Bogdan, în față! Ieșind de acolo! Ieși! Hai, ieșind de acolo! Ieși! Hai, Cătă, hai acolo, hai, Cătă, hai! Hai, Răzvan! Urcă, Răzvane, tu! Dacă te la off. Bravo, hai, Cosmin, cal, Cosma! Alex, e treaba asta, de trângaura aia, ori trângaul de arbitru acolo, haide, mișcă-te! Da, n-avem forță afară, nu vezi? Cal, desfăte, că a fost susținut. Întârzie jocul, Ionuț, întârzie jocul, rupe jocul, calm Ioan. Și vezi că vine din stânga Ionuț. Băi, Cătă, tată, hai, tată! Cătă, haide, tată, fii mai mobil, haide! Până ajunge mingea, informează-te! Du-te, Bogdane, tu întârzie, coboară toată lumea! Nu-i da stângul! Ești pe șut! Calma, Antonio, trece, hai, Cătă, uite aici! Băi, Antonio, aveai câtă mai spațiu aici, Și, hai! uite, capul sus, dă-i-o! Băi, da să-mi bag picior, dă-mă pasele aia, aleargă înapoi, Antonio, aleargă, ce vrei? Și... Da, ce minge proastă! Anto, joacă cu latul, tată! Joacă cu latul! Hai, Ionuț, la picior! Urcă cu ea, Ionuț! Hai, Antonio, haide! Hai, Cătă! Lung de linie, după pleca, lung de linie! Bă, dar joacă-mă o dată simplu, că mă omori! Uite la mine! Dă lung de linie! Păi nu vezi câte... Dă eu lung de linie! Ți-a copiez de aici! Îți spun de 3 ori! Coboară-mă, Antonio, mai repede! Bă, uite la greșelile pe care le fac. Ei cred, n-am mai face acele greșeli. Hai! Pe preluare! Bravo, Antonio, hai, Cătă! Ei mai sus acolo! Haide, mută-te! Bentoni! Ieșim! Ieși, Bogdane! Haide! Pe preluare, Căt! Asta mingea! Mingea, domnul arbitru, nu s-a oprit mingea! Răzvane, haide, tata, alergă înapoi! Hai, atent, oameni, hai! Hai, mută-te! Atent, Anto, vezi că joacă lungă, atent, Toni! Hai, Toni! Încă una! Așa! Hai, Cătă, fă-ți preluare! Aici e pe fondul ăla, când a fost Absolut am întâlnit. Care centrală? Acolo la ce vezi tu ăsta?
Nu da piciorul! Calm Ioan, desfăte Antu! Atent Ioan! Bine! Bravo, ție de aia cât urcă ceilalți! Hai Răzvane, bine din spate, Răzvane! Nu-i da piciorul stâng, așa! Coboară, du-te Cosma în spate, coboară! Calm, Bogdane! Direct! Cosma, du-te spre minge! Calm, Antonio, trece! Ia-o aici, în exterior! Alex, ajută-l, Alex! Calm! Calm! Ție de aia a fost preluare! Urcă toată lumea! Unde vezi? Bravo, urcă George! Capul sus! Nicolo! Nicolo! Intră Antonio! Unde o dai, Anto? Te frică? La tine vine Ioan, la tine. Hai, Antonio, închide acolo! Haide! Atenție pe preluare! Bravo! Și... Hai, Mihai! Calm, Ioan, jos! Calm! Calm! Băi, Cosma! Andrei, mai atent, bă, că ai tot timpul! Vezi la minge lungă! Atent la minge lung! Hai, Alex, Alex! Hai! Hai, Răzvan! Hai, Răzvane, că alergă pe diagonală! Hai! Coboară Anto, coboară Anto, coboară Anto! Calm! Calm! Unde vezi? Strânge! Ieși! Ieși, Răzvane! Uite aici, Antonio, bravo, urcă Lut! Hai, Antonio, susține-l, Antonio! Așteaptă să urce, Lut! Ce? Uite, George, lângă tine, bravo, și? Vine nimeni, George! Hai, capul sus, capul sus! Și că dai! Anto, stai în pune spingere acolo, stai în pune spingere acolo, atât. Hai, te-a rămas Mihai, urcă Antonio, hai, și... Haide! Nu pe jocul! Nu pe jocul! Bravo, ne-a stai în fața mingii! Antonio, coboară un pic! Nu mai las! Atent la minge lungă, atent la minge lungă, hai! Hai, Alex, hai, Alex! Hai, Mihai, strânge mare pe Mihai lângă el! Uite aici, direct cu Antonio, calm, calm, calm! Bravo, e singur, Anto! Urcă cu ea, urcă cu ea! Uite pe cât ai, George! bravo! Dacă le vezi! Băi, Câtă, te-am și strigat, băi! Câtă, te-am și strigat acum, n-ai nicio scuză, haide, muncești! Hai! Haideți, un băieți, Iane! Atent! Bravo, uite! Hei! Haide, hai câtă, urcă Alexandru, calma, Anto, așteaptă să urce și ceilalți. Nu le da lor. Hai că, acolo. Bravo, haide, urcă mijlocul. Haide, haide, George. Haide, vezi că vine de stânga George. Hai, Anto, apar. Bravo, hai câtă. Bine încercat, nu-i nimic, bravo, bravo, bravo. Nu s-a dus nimeni. Hai, Toni!
calm, Cosma! Calm, încep construcția cu calm, Cosma! Hai, Alexandru, ieși da! Băi! Băi! Pe ce fac? Ale! Ieși de pas! Atent, Toni! Bine, mă, Toni. Băi, Cosma! Cosma! Eu vorbesc cu tine fără adversarul Dailor! Andrei! Andrei! Uite-te la mine! Calmă, copile, că nu se întâmplă nimic! Nu dai lor de gem! Atent, noi dăm! Ieși! Ieși! Bravo, urcă câtă! Andrei! Andrei! Andrei, unde? Cosma! Calmă, copile, că nu te ataca nimeni. De ce intri în panică? Domnul arbitru, vedeți dacă mingea este ce trebuie. A, da? Unde vă vedeți la Liga 2? Unde vă vedeți? Cereți mingi bune. Jucați cu mingile voastre dacă Eu aveți vorbesc pretenții. frumos cu tine, de ce vorbești așa frumos? Vorbit urât? De ce vorbești așa frumos? Frumos, cu bă, unde vă credeți, bă, bă? Tu ai fost arogant de la începutul meciului. Cum mi-ai vorbit mie frumos? Mă cunoști și nu mă cunoști. Nu te Arbitru! cunoști. 10. Te rog frumos. La începutul meciului ai fost arogant cu mine. 10. Chiar am glumit cu tine, una e aroganță, alta e glumă. Eu am vrut să... Eu am vrut să fac o glumă și... Haideți, vă rog. Domn profesor, vă rog frumos. Domnul arbitru, vedeți la central să dea domnul arbitru. 10, te rog frumos. Hai. Bă, vedeți, nu terenul toma acolo. Vezi și de banca ta acolo. Ne vedem de bancă. Păi vezi de banca ta. Hai că te... Bravo, bravo! Hai! Hai, urmăriți, copii, urmăriți, bravo! Hai, atent! Hai, copii, atent! Hai! Hai! Lasă să bată, Anto, lasă să bată! Mihai, Mihai, vino aici! Alex, haide! Că treci direct, Ioan! Bravo! Hai că dă! Termină! Direct! Tricou, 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 tricou! Pe joacă! Atent! Hai, Anto, strânge, Anto, mai strânge, Anto, spre el, așa! Hai, atent, calm, acum, calm! Vezi, Ar... Ei, Cosma! Cosma, dormiți pe partea aia acolo, tată! Hai, mă, atent! Prea ușor, o minge lung de linie a intrat acolo! Andrei, prea ușor, tată, acolo! Ce? Aluneci?
Pe lasă că ai, Andrei, ai nu alunec. Ai nu alunec deloc. Ioane, strângeți bă, Ionut, strângeți bă în interior, a depășit până la 10 Bogdan acolo și voi strângeți. La ce vă uitați, Ioan? Ioan, la ce mergi vă uitați, bă, voi? Nu-i nimic, hai la joc, nu-i nimic, hai! Hai la 2 minute. Ei, prea ușor acolo, Bogdane! Haide, tată, dormeți! Așa dacă o dai lungă scap de... A venit pe el dinspre Bogdan, avea cum să joace la el. O trage să ajungă Bogdan așa și ce cum să invers. Răspăte, haide! Mai repede, haide! Hai cât apar! Hai mă, na. Acum cine mai avea? Că dacă o avem la poziționul lor... Hai, Tutore, hai! Te repeze! Bravo, Cantoni! Uite la picior, vezi că vine ales, s-a întors! Uite, dincolo! Ia să văd. Na, acum cine l-a mai atacat? El e un speriat de bombe. A dat-o la adversar. Miri. Calm, Bogdane! E blocat. Uite, mă, na. Peste el, cătă, peste el, cătă! Hai că e frică! Da, George, hai! George, înapoi! Hei, la picior! Mai rep! Hai cătă, hai cătă, hai cătă, ieși la pas! Nu-i nimic, Anton, nu-i nimic! Hai copii, mai atent, nu-i nimic! Hai mai atent! Hai mai atent! Bravo, Anton! Hai, mai atent, mai atent! Hei, haide, haide, ieși la pas! Scoate-mi afară de acolo, ieșim, hai Anton! Hai Anton, hai Anton, hai Anton! Ieși Ioan lângă Antonio, haide! Hai Anton, bravo! Bravo, shake! Trebuie intră, mai mult, bravo, shake! Shake! Haide, ajută-l! Ajută-l, Anto, ajută-l, Anto, acolo! Lasă să dea! Hai, închide-l acolo! Haide, du-te, Arel Mare! Bravo, haide! Forțează-l acolo, cătă! Prea ușor, mă, haide! Haide! Nu se poate, la 4 inși l-a lăsat să intre acolo! Hai, du-te, du-te! Hai, Bogdane, direct în lateral! Bravo! E singur, Bogdane, ajută! Uite la el, dă-i-o! Ține teren, uite unde vezi! Dă-i-o, bă, unde vezi! Hai, Anton, hai că băgai! Bravo, Tudor! Pleacă-le! Ajută-l, Onor! Avem! Haide! Ajută-l, Alex!
că joacă lungă Ioan. Hai. Ajută! Vezi, Cosma! Hai că Bisel! Hei! Eram sigur că se va da drumul la minge! Ieșiți mă la pas în mijloc. Vezi, Cosma, vezi, iau Cosma, înapoi! vezi, Cosma, vezi, Cosma! Hai, Alex, du-l nexe, hai, Antoi lângă el, hai, mă, copii, bravo, calm! Unde ai dat-o, mă, Alexandru? Băi, n-ai vrut, unde ai dat? Hai, Anto! Unde o dai, băi, Antonio, băi, fricosule? Așa, Antonio, hai! Bravo, Anto, bravo! Bravo! Cine e stângă? Avară, bă, unul stângă! Hai, am venit aici! Hai, eu nu lângă. Domnul, mi-a zis Toni să vă E de ea. Bravo, ori și tu drumul la găsire, Mihai, de știu. Direct, hai, ajută-l, omul! Hai, Răzvan! Întârzi el, bravo, joacă unde vezi! Anto, de ce nu i-ai dat-o bălul George din prima? Nu a fost Cosma ce face. Și acum a alunecat Cosma? Și la mâine. E, a nis pe drept. Părțile rămân și la Galați. Anto, strânge în interior, Antonio! Strânge, Antonio! Nu ești atent la joc, Antonio! Anto, de ce rămâne aici? Strânge în interior! Trece! Mai repede! Haide câtă! Ține de ea! Bine! Unde o dai, Răzvane? Da, George! Direct! Băi! Întârzi-l! Bravo! Hai, Mihai, coboară acolo! Iau înapoi! Jucați-mă, dați pasi cu aia, alergați pe ei.
Deci apar Colma cu livrei. Colma, tu vrei mai repede calc. Mai prinzi pe călcâie, că până faci pe loare... E gaura aia acolo, n-are nimic. Bine, bine, bine. Uite. Bravo. Ești! Și... Am că ei n-au rezervă. Avem. Arbitru, vezi că trebuie să iasă conferința mică, că dați peste picior. Pe linie, vede mai bine. Asigur. Vadă că îi dă peste picior dacă vezi. Vadă că îi dă peste picior acolo dacă tot vede. Dacă tot pe linie. Era vede. Să dau minge, nu am știu. Tocmai de asta nu mai Urcă Mihai, de ce răbui? Aveți dreaptă! Hai! Hai, Alex! Ești, unde sunteți tu mai acolo? Da, bă, repede! Bravo! Haide, băi, bravo! Bravo, bă, bravo, haide! Bravo, hai atent! Bravo, Cătă, haide! Uite, vedeți, a dat pe jos portarul ăla, trebuia să o ia. Atent că joacă cu minge lungă, Rareș coboară aici lângă el, hai! Noi dăm! Ia Mihai, preia-l tu și... Mai tare! Mihai, fă pentru tine, haide! Bate la diagonală, Ioan! Hai, ia! Hai, Rareș, strânge interior, haide! Hai, Rareș, strânge interior, haide! Hai, mă, haide, prea ușor, Cosma, hai! Strânge, Ioan! Bravo, Bogdane, haide! Răspăte, Ian! Haide, Câtă! Hai, George, ieși la pas, Alex! Nu sta pâine cu el! Nu mă decisivă, mă construi! Ține, haide, Alex! Ajută-l, nu! Hands! Domn arbitru! Ei, ați urcat 5 mai coborâți din voi, unul la jumătate. Deci a mai fost domnul Enci și când atacau ei. Da. Mai fost tu, da. Cât de fură este. La centrală, da. Și dacă e coleg cu el, ce e? Nu mai dă-i. Nu mai dă-i, avea. L-a ținut minte că nu-i-a dat aici. Strânge aici, strânge, bravo! Cam, ei Mihai, să primezi! Capul sus, Alex! Dreaptul să fie! Calm, Ioan, ieși la pas! Alex, vino să primesc! Alexandru, nu vă plimbați pe teren! Lasă Câtă, călchiele este! Dă pasul la bun! Mi-ai pus pe ăștia pe contraatac! Urcă Mihai! Urcă cu ea, Rareș, urcă cu ea. Urcă Mihai! Nu, dar așează urcă Cosma, așează-i Uite, Alex, Hai, Alex, și da pas, haide, ia Nicolo! Hai, aleargă! Calm, Ionuț! Iei la pas, calm! Joacă-te!
Despăte, mai departe, Mihai. Uite, haide, Colma, mai repede. Bine! Haide, haide, mai departe celor. Bravo, ce? Hop. Ei! Iată! Hai dă, hai dă. Haide, Colma, haide. Alex, Alex, Alex. Bravo, Dane. Nicolo, Nicolo. Hai, Cătă, hai, ieșim de acolo. Hai, Cătă! Haide, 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 hai! Cal, până jos, oprește mici, așa, și... Haide, haide! Haide, Ian, haide, Ian! Hai, Alexandru, ieși la pas! Ei! Nu mai puteți, mă! Baba, e cu ăla! Coborâți unul la jumătate! Dar de ce nu au vorbit? Ce-a fost? Ce a fost la mingea? Te repezi, stai foarte! Du-te în exterior, casa pe picioare! Du-te în exterior, nu te repezi! Iei mai repede! Bravo, Alex! Bravo, Alex! Hai, pe primul, hai acolo, hai, Cosma, și ia Cosma, bravo! Bravo, Andrei, bravo! Așa, hai! Hai, Rareș! Dar nu este niciunul la jumătate. Apoi aia minerală. Haide, Can George, bravo! Și hai Cătă, hai! Până jos, Mihai, e singur! Până jos, Mihai, e singur, eu comunic cu tine degeaba! Cal, Mihai, cal, Cosma, pasă mult! Hai, George, scoate ceva! Băi Cosma, Andrei, dați bă pasul de siguranță, nu pas la luptă cu ei! Andrei, dați pas de siguranță, pas de bătaie! Ce să plece, că pleca între doi, tu n-ai văzut? Și, hai Mihai, ia minge, hai! Bravo, Mihai! Da, Mihai! Plecați! A plecat între doi, prost! Hai, Rareș în tușă! Hai, Cătă! Hai, te-ai ghetele la prea curate. Vorbește-te și Coboară, Rareș! Așa, strânge Mihai, întârzie jocul. Haide, Rareș, coboară mai repede cu el. Bravo, Rareș! Bravo, Rareș! Bravo, Rareș! Te repezi! Bravo! Carusel! Atent! Trebuie să cer ce ei, mă. Hai, Mihai! Hai,
Bravo, Mihai! Bravo, Mihai, bravo! Hai, ne așteptăm, hai, ne organizăm! Direct! Ești pe șor! Bine! Bravo, urcă Ian și tu, urcă ca pusul Serge! Sprint! Hai Câtă, haide! Du-te la el, că nu... N-are voie! Are voie! Ei! N-a fost de la porta? Băi, i-a dat alt jucătorul pas! Ce n-a fost? Păi, dar ce a fost? Șut? Băi, a fost șut? Băi, băiatul, i-a dat pas! Doamne, să mă bată mama! Întârzie jocul, întârzie construcția, așa, Bogdane! Bravo, dură în exterior! Da, Bogdan! așa! Da, Bogdan! Bravo! Da! Dai durare! Da, Bogdan! Ce? Garbetru! A fost atac fără minge! Hei! Hei! Da singură! Mariane! Hei! Haide, uite, Rare ce apare, haide, Rare, mai Ce-au repede! plătit pe ăștia? N-au Fie de ea Câtă! Haide, haide, Ian, haide, Ian! mai repede la oamenii în țară. Sau așa. Hai, Alex, urcă cu ea! I-am dat gol. Hai, Urcă, Cătă! Ian, urcă, Alex! Coboară! Ăia, bă, nu, gemenii nu erau la gemenii erau Vezi că vine Mihai! la Forța Junior. Ăia, Basca, Lonzi, nu? Da, Forța Junior erau niște genii. Nu știu sigur că... Deci aveam bă, Bravo, hai, Rare, hai, Rare, hai, Cosma lângă el, hai, Cosma acolo, hai, Rare! Și, hai, Câtă, hai, Câtă, hai! Hai acolo! Hai, măi! Bravo, haide! Hai, Câtă, haide! Hai, Rare, și peste mine! Haide, Rare, să accelerezi! Haide! Haide! Haide, copii, bravo! Haide, Cosma! Haide, haide, haide! Haide! Trece, trece! Haide! Mă aruncă la minge aia, mâncă. Da! Rareș! Rareș! Hai, măi, atacă mingea, ce faci? păi cazi. Nu aici, nu acolo, aici! M-a tras, m-a tras. Cazi, măi, dacă m-a tras. Bine, dacă dă N-are minte. Hai, Hai, Anca, Câtă, pot! fața port! Ajută-mi, du-te! Are la cine, domnul? Băi, ții! Îți faci joc de noi! Edi, te-ai încălzit? Hai! Hai, vine cu aia. Trece Cosma, haide, Ionut! Hai, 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 hai! Uite Mihai încă, calm! Calmă! Bă, dar nu te mai lua la luptă, Cosma! Da, George! Hai, Cosma, hai! Hai, Alexandru, haide, muncim, calm, Ian! Coboară repede, spre, coboară repede în spatele lui! Întârzie-l, Bogdane! Bravo, Ionut! Calm, Alex, vezi că-ți vine ăla, calm, nu te la luptă cu el! Ce zice domnul, ce faceți?
Alexandru! Dacă jucai simplu, nu mă mai complicăm! Vezi că Bine! vine din dreapta Bogdane! Nu ți-ai dat-o Bogdane, tată! Vorbiți între voi! Hai, Rareș, hai, Rareș, hai, Rareș, acum! Hai, Mihai! Da, Mihai! Bravo! Vine mingea, nu intri, da? Trici ataca în stânga, intră iar ataca în central, da? Este gata. Uite aici. Hai, Chiotă, hai! Mai departe, Mocanu. Da, Nicu, da. Acolo, hai acolo, chideți-ți! Haide, calm, intre cu ea, intre, așa! Uite, capul sus, bravo! Haide! Aplicate eu! Mai dai, Alex! Hai! Martine, țineți! Direct! Calm, e la pas, vezi că vine George! Grare, dă pasul și comunică, pleacă iad! Bă, sunteți nebun, mă! Bă, se-a spart gura, frate! I-a dat cu cotul, ce Haide, ce se vede. Doctor, definești pe ăla de tot din gen. Te-ai dus Cosma în gură? Te-ai dus Cosma în gură? Nu ieși. Nu ești, nu ești. Imare! Gătă, vino! Ian, vino la mine! Ian, Vrei să zic că La serv din bară. Asta e. Mena, haide că dă drumul la joc. mai are unul. Mai are unul. Haide! Că n-au fost nocturna, mă. Nocturna n-a fost ce... Bravo, iau, iau! și urcă Cosma la învoluire și... Hai Cosma, hai Cosma! Bravo Cosma, bravo copile, bravo! Bravo! Bravo, Cosma! Un arbitru pe nepocine! Haide mă, faci o pas, lăsați-i. Te ajută-l Cosma! Ei, dați-i cartonaj, tată! Nu vreți în ce coment a venit? Zici că îi dă training. Arbitrează în buse. Nu știi să nu știi că avantajul trebuie să lași 3 secunde, ăla nu se uită că portarul lor este din care cu mingea în mână. Ăla nu se uită că îi dă pas și e lovitură indirectă. Mai dăm! Dă pe poartă! Nu pot să cred. Bă, o aveam picior, mă. Da, da! De la ea n-ai garanția că e faul. Să succește, să-l pustește, să-l piedică.
Dar nu la... Mihai, dă-mă la poartă cum trebuie, Mihai. Meciul a început la 21 sfert ce aveți. Edi, te-am băgat să Carminia pe acolo! S-a săturat să cadă. Așa. George Haideți, atacul! Atacul! Haide, Ian, haide, copii, haide! Hai, te la joc, haide! Vezi că joacă lungă, ia să adâncime! Cătălin, până mâine dai. Anule, te-ai încălzit? Hai, vină încoace! Mihai, fă spre luare, Mihai e singur, Mihai! Alex, coboară puțin acolo, strânge! Așa, Mihai! Așa, Mihai! Hai la și acolo, hai acolo! Hai, Ian! Direct, Cosma, bravo! E jos! Da! Bine! Ei! E galben! Nici E asta în nu e spate! Schimbare! Schimbare! Vino aici, te rog. Alex! Vino! Ioan! 3 minute ca și intra. Între 2 și iese. Iese 7. Urmate în stânga, 3 minute dată. Lasă-l, bă, predă-l și vino aici ca să uit eu. Hai! Hai, Ioan, ești la pas, haide, Mihai, ai urcat mai mult de acolo, haide! Bravo! Ei! Băi, tată, dă-le, bă, carton. A, le-a găsit, mă! Tot ăla s-a ținut, a bătat încolo. Nu, dar îi dă și nu-l notează pe care îl ții. Tot el s-a accidentat. Mihai! Bate tu, Mihai! Profesore, cum e, mă, profesor? Nu, mă, te întreb. Deci tu mă suni, ne sunăm, că băi, să jucăm cu tare și tu vii cu altul care joacă pe ăla care nu e părăștimat. Nu joacă nicăieri. Du-te, bă, Nici nu-l cheamă așa. nu-l cheamă așa. De ce nu ești corect față de mine? Ei, nu sunt. Păi ce face pare? Păi ce vrei tu? Adu-l încoace, adu-i puneți să vedeți cum îl cheamă. Ăla nu joacă nicăieri. A, că nu joacă, dar nu e niciodată numărul 18 pe foaie.
Ce ori mai juca dacă nu jucați corect? Să rămână unul pe respingere. Atent! Atenție, atent, Areș! Haide! Hai măi, să atacați mingea aia! Bă, dar nu atacați, bă, un urmărit și la acolo la fel vine mingea în pară, Antone, te uitai ca suta. Când, băi, bă, mă duc pe minge, unde cade, cum cade? Mă duc acolo, stau și mă uit. Nu vă pasă să dați gol? E cel mai important în de fotbal, pe bune! Hai, dăm! Calm, Manole! Hai, Luca, vine! Bravo, ia și bate, hai! Bravo, Hai, Necu! Manole! De ce nu m-a așteptat? Calm! Băi, Manole, bă, de ce ești așa, mă? Bă, uite-o pe la mine, de ce ești așa, mă, agitat, mă, bă? Bă, nu te omoară nimeni, bă, jucați, bă, fotbal, bă, că nu te omoară nimeni, bă, ești agitat degeaba. Intri, faci autul fără să te gândești. Haide, calm, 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 calm. Haide! Și eu, domn profesor? Haide, Ioan, haide, Ioan, ești la pas. Aude aici, Dă-i Rareș, Rareș! Ce? E Rareș! singur, de capul sus. Bravo! Și Ian a adormit rău. Ian, ce să fac? Hai, Luț! Hai, urcați de acolo! Hai, George, stai întors! Uite dincolo! Haide! Bravo! De ce te grăbești, Ioan? De ce te grăbești, Ioan? Ia minge, haide, Mihai, haide, Rareș! Uite pe Ioan, haide! Haide, George, haide, Rareș, la pas, haide! Te grăbești, Ioan, dă pasul bun! Hai, Mihai! Bravo, Mihai! Bravo! Am recuperat-o! Bravo! Calm! Haide, Edi! Haide! Haide, copii! Haide! Haideți, copii! Ionuț, ești bine? Penalti, domnul arbitru! E degeaba, e degeaba. Doamne, un incident de dat peste picior? Ce mai mult de
ce? Haide, Rare, ce coborâți de acolo, Rare? Hai să alergăm, Rare. Băi, v-ați încăzit? Hai, repede, Bălcadiți, veniți încoace, hai! Haide! Hai de acolo! Acolo lângă. Da? Rămâneam pe acolo. Da. Cal! Cal, Cosma! Cal, Bogdan, ești bine? Ionut, vine repede la mine. Vine Ioan! Hai, Ionut, urcă-și-te. Nebunule, ce ți-a spus la pauză, Ioane? S-a blocat iar. Calm, e la pas. Hai, Ionut. Joacă-se! Hai, Ionut. Cal, plasează! Haide, băi! Edi, ai timp să faci preluare, Edi! Ai timp să faci preluare! Rareș, fă preluarea pe direcția porții cu trebuie! Haide! Atât, Edi! Cal, Cosma, pas bun! Hai, Ioan! Hai, Ionut, e la pas! Hai, e la pas! Bravo, mă! Bravo! Haide! Ian, du-te pe el! Iese Mihai de acolo, da? Intră George sus în atac, da? Și întregi cum da să mă lăcui gol. Hai, termină! Bravo! Haideți, copii, haideți! Stați jos, nu mai voi să uiți. Ăștia. Ce? Portarul, dacă aprind mingea în mână și a lăsat-o jos, nu mai are voie să uiți. Da, nu mai are voie. Tu joacă numai cu picior. De-aia am strigat la tine, dai cu piciorul, că pe-ai scăpat-o. Și am strigat la tine, dai cu piciorul, că dă indirect. Schimbare! Cosma, vino! Mihai, vino! Bravo, Mihai, hai! A ieșit 3, a intrat 15. A ieșit pe acolo 3. A ieșit 20, mai avut? Mihai 20. A ieșit 20 și intră 5. Nu, joci la mijloc. Hai. Trece. Haide. Hai, Manole, urcă bușii de aici. Ian, urcă la ultimul, Ian. Pas de siguranță, buși. Unde vezi? Calma, Manole. Uite aici. Vine! Schimbă! Ionut! Ionut, rămâi la curvă! Dan, de ce n-ai vorbit? Adime, că ne dă mingea lor! Hai mă, nu mai aștepta! Nu era. Gol! Hai, nu o să știi dacă a fost gol aici. Asistent. Hai, An, acolo, haide! Vezi la minge lungă, atent!
Hai, Edi, aleargă, hai să o recuperăm sus! Prea ușor! Și nu că mergem pe metri și băi, nu alergă. Uite, Rareș, coboară cu el! Da, Rareș, hai Rareș, coboară lângă el, hai Rareș, hai Rareș, fără faul, fără faul. Ei, arbitre! Nu mai vedem! Jucați-mă, mai, suntem! Hai, e bine? E bine? Stai un pic, oprește mingea un minut. Pui de faul. La vârsta asta nu mai se repară oasele așa ușor. Ce-i? Nu mai trebuie acum că împinge, mă! Rareș, oricum era ta. Hai! Uite, Ionuț, Vine, Bușii! hai, e sigur, Ionuț, capul sus, haide, Ioan! Haide, George, pleacă la văluit! Doi, mă! Te vezi cum e? Eu i-am spus să nu vă lovească și voi îi loviți! Hai! Hai! Corner! Haide! Hai, Buși, atacă cum trebuie, Buși, hai! Radu! Mă, Radule, centrarea aia cum trebuie, Radule! Întârzie! Luca, nu mai strânge! Fără faul! Strânge în centru, la Doiar. Rareș! Nu mă scoate, bă! Calma, trece, Rareș, așteaptă să urce și ăia. Băi, dar n-auzi, bă, să nu te la luptă cu ei, așteaptă să treacă și ăia. Băi, nu înțelegi nimic. Rareș, bă, am atacul meu, așteaptă să urce și ăia de când te la luptă cu ei. Ia-o în exterior și ține-o bine ea. Ia duci pe ăștia pe mine, degeaba. Să-mi ticule. Hai, nu-i dă! Hai, te primi la meci! Bravo, e singur, Ioane! Hai, urcă, da aici! E sigur! Hai, Ian, câștigă minge! Hai, Ian, muncești! Hai, Ian, alerg! Haide! Bravo! Calme nimic! Haide! Băi, așteaptă, bă, să... Acolo erau 3... Dar nu-i acolo! Așteaptă să urce ăștia! Ioan! Nu mai da lor! Hai mai repede! Suntem suficienți! Hai, pleacă! Hai, noi dăm! Pleacă Naca, lung de linie! Calma, Mănălăcioară! Doi, picior! Ia minge, Ei, Mănălăcioară! Mariane! Ce? Pleacă, mă, dacă... Uite, Dă, mă, acolo, picior, ce pleacă! hai de paie! Joacă! Asta o vezi! Ei, Mariane! Stai față! Mâna ta! Ei, bă, treziți-vă! Ioan, oprile aia cu trebuie! Aminge simplă, Manole și dați-lor! Dă-i pasul ăla cu trebuie, cu mâna! Vrei să-l plece el? Hai, Atena ăla! Nu te rare lângă el! Direct, dă, bravo! Opta de acolo, arbitru, hai Aminge, haide! Stânga, mai repede, uite cu Ionut! Fiecare cu! Haide, Bogdane, cu Ionut, haide, ieșiți de acolo! Haide, Buși, urcă mai mult, Rareș, aici! Bogdane, capul sus! Rareș, stai la Plecă, luptă! plecă!
Hai Ioane, e să primești. Stai în dușă, Rare, și întors. Atât. Uite, a plecat Ionuț, a plecat Ionuț. Hei, a plecat Ionuț, a și strigat. V-a zis ceva la pauză. Ridicați capul din pământ. Manole, în spate! Lasă-l, Hai Manole. Manol, ia-o din el. Bravo. Ia mingea, haide. Ia și bat. Calm, nu fugi Ioan, nu fugi Ioan. Uite acolo și... Hai Ionuț, ieși să primești, să poți să verticalizezi. Hai Ionuț, hai Bușii. Hai Rareș. Bravo, haide Rareș. Dă gol! Dați gol! Rareș, portarul era pe colțul scurt de pe loc! Poți pădre. Ca să faci egal trebuie să dai gol. Pleacă, Rareș! Hai George, bagă piciorul ca lumea să o mergi. Haide! Hai Bușii! Haide! Haide! Calm, Bogdane, e lateral ceilalți. Termină! Rareș! Haide, Rare, ia-o din el. Hai, Luca! Haide, Rare, coboară mai repede. Hai, Luca, uite-te, uiți! Bravo, Luca, protejează. Calm, uite cu Bogdan lângă tine, știi? Haide, Bine, uite, bine! Bușii. Hai, Ionuț, urcă mai mult de acolo, urcă Ionuț, urcă Ioan, să singur! primiți. Nu le da lor! Haide, Rareș, haide, Rareș. Bine! Mamă, Radu să moară. Uite Ioan! Uite Ioan! Bă, da, prost sunteți, bă, proști, bă, toată bătâi, nu vă spun că este proști, din punct de vedere fotbalistic. Unde vezi? Haide, Manole, să primezi, dă-i-o mai repede, Mihai, haide! Uite, mai repede, Rareș, mai repede, Rareș! Urcă, Ionuț, urcă, Rareș, trageți în păs! Ionuț, dreapta! Haide! Haide, urcă Ioane tot acolo, urcă Bușoi dacă e el acolo! Ai, am ține de ea, mă. Ce-a fost? Cu două mâini. Cum să nu câștigi cu cap, băi? Capul se câștigă, Antoniu. Dacă tu capul pe pământ și alegi ca nebunul, de unde? Atent! Atent! Hai, Rareș, aleargă înapoi, Rareș, aleargă lângă el. Haide, hai, nu fără foc, hai. Și, hai. Hai acolo, hai sus, sus! Haide, Ian, pe preluare, hai, Ian, haide! Hai, copii, hai, că mai avem un pic, haide! Calm, Bogdane, pune-o jos. Hai să încep construcție, hai, urcă Bușii mai mult! Vezi că-l vine din dreapta, haide! Unde vezi? Te vă pași.
pașe de ăla, uite bă, pașe de ăla, du-te bă, uite bă, pașe de ăla, bă, uite bă, pașe de ăla, bă.